Ca o trezire să aibă loc, Domnul are nevoie de un singur om. Caut un om, spunea în cartea Ezechiel. N-ai vrea să fii tu omul acela în seara asta? De aceea, Dumnezeu să-și reverse din harul său peste noi și împreună să putem să stăm la dispoziția Domnului. S-a vorbit că jos sunt renovări, Domnul vrea să mai facă renovări și spirituale. Așa că în seara aceasta trebuie să stăm la dispoziția Domnului și să mai acceptăm șlefuirea Lui prin cuvânt. Domnul să ne binecuvinteze și împreună să deschidem Sfânta Scriptură la capitolul 3 din cartea Geneza. Sperăm că toată lumea a trecut cu citirea de locul acesta și suntem la zi, Geneza capitolul 3. Continuăm cu versetul 6, trilogia, seria de 3 mesaje pe care am spus că cu ajutorul Domnului o să vi-o aduc înainte, din Geneza capitolul 3. Vom citi de la versetul 6 la versetul 13. Cuvântul Domnului spune așa: Femeia a văzut că pomul era bun de mâncat și plăcut de privit și că pomul era de dorit ca să deschidă mintea cuiva. A luat deci din rodul ei și a mâncat. A dat și bărbatului ei care era lângă ea și bărbatul a mâncat și el. Atunci li s-au deschis ochii la amândoi. Au cunoscut că erau goi, au cusut la oaltă frunze de smochin și și-au făcut șorțuri din ele. Atunci au auzit glasul Domnului Dumnezeu care umbla prin grădină în răcoarea zilei. Și omul și nevasta lui s-au ascuns de fața Domnului Dumnezeu printre pomii din grădină. Dar Domnul Dumnezeu l-a chemat pe om și a zis: Unde ești? El i-a răspuns: Ți-am auzit glasul în grădină și mi-a fost frică, pentru că eram gol și m-am ascuns. Și Domnul Dumnezeu a zis: Cine ți-a spus că ești gol? Nu cumva ai mâncat din pomul din care îți poruncisem să nu mănânci? Omul a răspuns: Femeia pe care mi-ai dat-o ca să fie lângă mine, ea mi-a dat din pom și am mâncat. Și Domnul Dumnezeu i-a zis femeii: Ce ai făcut? Femeia a răspuns: Șarpele m-a amăgit și am mâncat din pom. Amin. Până aici cuvântul Domnului, puteți să vă reașezați. După cum aminteam, Domnul mi-a pus pe inimă, cred că de anul trecut, să am o serie de mesaje, 3 la număr, din Geneza capitolul 3 și cu ajutorul Domnului ne aflăm acum la al doilea mesaj. Așezăm puțin contextul pentru cei care n-au fost data trecută. Dumnezeu creează pentru protopărinții noștri, Adam și Eva, acest cadru idilic în grădina Edenului cu atmosferă extraordinară în care să poată conviețui alături de ei. Cu toate acestea, șarpele îndrăznește să acționeze cu șiretricurile lui la această primă familie, cu scopul de a îndepărta de Dumnezeu, de a introduce în lumea aceasta creată de Dumnezeu păcatul. Și vorbeam atunci în primul mesaj despre șiretricurile celui rău, aceste amăgiri ale satanei care au funcționat în felul următor. Mai întâi a strecurat îndoială în inima Evei, mai apoi a subminat consecințele pe care Dumnezeu le-a lăsat pentru neascultarea lor și ulterior a încercat să schimbe imaginea lui Dumnezeu în ochii lor, considerând că ar fi o situație de dorit ca ei să creadă că Dumnezeu este un Dumnezeu rău, care nu-și dorește ca ei să ajungă să-și depășească condiția și să ajungă chiar ca Dumnezeu. Bineînțeles că asta era dintr-o frustrare, poate, sau dintr-o experiență a lui, pentru că asta a vrut și el, să fie deopotrivă cu Dumnezeu, Lucifer, Satana, și exact așa i-a ispitit și pe primii oameni. Și ne aflăm acum la versetul 6, în care vedem cum Eva, fiind lăsată, căzând pradă ispitirilor și înșelăciunilor celui rău, iată cum păcătuiește neascultând de porunca lui Dumnezeu și mai apoi vom vedea ce s-a întâmplat. În această seară, cu ajutorul lui Dumnezeu, vom vorbi despre reflexele păcatului, reflexele care în lumea aceasta vie a organismelor sunt niște reacții ale organismelor la niște stimuli sau niște schimbări ale mediilor exterioare. Un stimul exterior sau atunci când se schimbă mediul, un organism reacționează, are un reflex anume. Ei bine, păcatul a pătruns în lumea creată de Dumnezeu și a determinat anumite reflexe. A scos la iveală anumite reflexe naturale ale omului, pe care le găsim în natura noastră firească, în firea noastră pământească. Ele sunt în noi înșine și ele, să zicem așa, sunt ca niște instincte primare, așa cum animalele au instinctele lor primare de autoapărare și altele care mai sunt. Ei bine, și noi ca oameni avem niște instincte, avem niște reflexe atunci când intervine în viața noastră păcatul și vreau să ne uităm la portretul acestor reflexe în această zi și, bineînțeles, uitându-ne la ele,
dacă le regăsim în viața noastră, Dumnezeu să ne ajute să scăpăm de ele, să știm cum să acționăm, să știm cum să combatem aceste lucruri care automat ne vor îndemna să mergem din păcat în păcat, ca mai apoi să ne îndepărtăm de fața lui Dumnezeu și prin ascultare să fim chiar izgoniți de pe tărâmul acesta al binecuvântărilor lui Dumnezeu. Acum voi intra în mesajul propriu-zis și vreau să mergem la primul reflex al păcatului săvârșit și anume atunci când noi păcătuim, atunci când se întâmplă să păcătuim, nu vreau să spun atunci când noi păcătuim făcând din asta o normalitate, noi nu normalizăm păcatul, noi îl punem sub spectrul accidentului. Dacă cineva cade din greșeală în păcat, da, sau alunecă, într-adevăr nu îl cocoloșim, nu îi spunem alunecare, îi spunem păcat pentru că așa este, dar în același timp nu trebuie să-l considerăm ca pe ceva ce trebuie să se întâmple. Nu trebuie să se întâmple, dar când se întâmplă, vreau să ne uităm la reflexele noastre, pentru că totul vine din interiorul nostru. Și primul lucru care se întâmplă este că afectăm și pe alții. Afectăm și pe cei din jurul nostru. Păcatul asta face prin practicare, afectează și pe alții. Un prim reflex este că generează efecte și către cei din jurul nostru. Haideți să vedem ce a făcut Eva în versetul 6. Spune și bineînțeles că dincolo de primul lucru care ne izbește privirea, faptul că a dat și bărbatului să mănânce, vreau să ne uităm la această progresie a păcatului. Observăm cum încalcă porunca lui Dumnezeu prin ascultare, îl influențează și pe bărbatul ei, pe Adam, să mănânce din pom. Și aici este incredibilă această sintagmă, care era lângă ea. Deja mă gândesc ce făcea Adam uitându-se la Eva, cum ia din fructul acesta oprit, mănâncă și apoi caută să-i dea și lui să mănânce. Care era lângă ea? Pe mine această sintagmă locațională, pe mine mă frapează. Cum adică, măi Adame, tu stăteai acolo lângă ea și te uitai, contemplai, ți se părea o imagine extraordinară. Aproape că dacă avea un telefon mobil puteai să-i faci o poză, nu? Extraordinar. Soția mea, Ișa, luând din fructul interzis, mâncând din pomul interzis. Ce căuta Adam acolo? Biblia nu ne spune, putem așa și noi să ne dăm cu părerea, dar dincolo de faptul că îl afectează pe el ca bărbat, ca lider al familiei, priviți puțin acest ciclu, această progresie a păcatului. A văzut, mai întâi, a văzut că pomul era bun de mâncat, mai apoi plăcut de privit, ce a văzut i-a plăcut, da? Nu poți să păcătuiești dacă nu-ți place ceea ce vezi, decât dacă ești forțat. Mai apoi spune Biblia că era de dorit. Mai apoi intervine dorința la nivelul inimii, îți place ceea ce vezi și apoi interiorul generează această poftă, această dorință, apoi a luat, a mâncat și dacă se oprea aici, poate că era cu un soț în minus care păcătuia. Dar a dat și bărbatului de lângă ea. Și bărbatul care era lângă ea a mâncat și el. Putea să o oprească, putea să-i spună, oprește-te, ai păcătuit tu, ajunge. Nu m-a afectat și pe mine, pentru că nu vreau să fiu complice la neascultarea ta. Cunoaștem din mesajul anterior că Eva știa foarte bine regulile, a învățat-o bine Adam, pentru că porunca a primit-o Adam, n-a primit-o Eva, dar Adam, ca un bărbat înțelept, lider al familiei, a considerat că nu are cum să țină ascuns cuvântul lui Dumnezeu de cea care era lângă el, cea care a fost pusă lângă el. Dar cu toate acestea, ea păcătuiește, Adam rămâne inert înaintea ei, consumă rodul acesta al pomului interzis și observăm cum păcatul îl afectează și pe el. Pentru că asta va face întotdeauna păcatul, va afecta și pe alții. Alte exemple din Sfânta Scriptură pilduitoare în sensul acesta le găsim atât în Vechiul Testament cât și în Noul Testament, dar vreau să ne uităm la Anania și Safira în Fapte, capitolul 5. Pentru că și aici mi se pare un lucru extraordinar, din nou, putem să vedem exemplul acesta de complicitate și totodată de păcat care afectează și pe cei din jur. Și îmi place ce spune aici, nu pune accentul pe ei ca familie neapărat, ci pune accentul pe el ca lider. Și în Fapte 5:1 spune, dar un om numit Anania a vândut o moșioară, mai apoi cu nevastă sa Safira. Capul aici a fost el, a fost Anania. Și-a oprit o parte din preț cu știrea nevestei lui. Putea foarte frumos Safira să zică, omule, ce faci nu e bine, putea să-l oprească la fel de bine cum Adam putea să oprească pe Eva. Dar iată cum păcatul îi afectează și pe ceilalți. Și, bineînțeles, vedem puțin mai târziu că Dumnezeu alege să curme firul vieții acestui bărbat și totodată femeii care vine ulterior, pentru că păcatul afectează și pe cei din jurul nostru. Un lucru interesant pe care l-am citit în după-amiaza asta despre un colonel, un comandant al trupelor britanice din Trenton, se povestește că juca cărți în garnizoana armatei, era foarte bine dispus, era acolo cu colegii de muncă, de serviciu și juca foarte bine dispus cărți, când un curier a venit să-i mâneze o scrisoare
care anunța venirea trupelor generalului Washington care urmau să treacă râul Delaware, ca mai apoi să vină și să se pună în linie de bătaie și să atace armata britanică. Colonelul acesta, Ral, a pus scrisoarea în buzunarul de la piept frumos și a dus partida de cărți până la capăt. Nici măcar nu s-a închisit să citească despre ce este vorba. A zis, pe mine nimeni nu mă deranjează de la partida mea de poker. Și a dus meciul de poker, jocul de cărți înainte și după ce a terminat a citit scrisoarea și a văzut că trupele generalului Washington treceau râul Delaware și era iminent atacul, trebuia să fie din clipă în clipă. Degeaba s-a grăbit el să-și alineze trupele pentru atac, dar din cauza amânării nu a putut să facă mare lucru. Și el și mulți oameni de-ai săi au fost uciși, iar restul regimentului a fost capturat. Câteva minute de amânare l-a costat viața, libertatea și onoarea. Totul pentru câteva minute de amânare. Totul pentru că a considerat că păcatul acesta al lipsei de activitate, al leneviei, al amânării, nu afectează pe nimeni. Nu afectează pe nimeni. Dragii mei, un măr putred care este pus într-o ladă cu mere bune, foarte gustoase, să știți că va afecta și va contamina întreagă ladă cu mere. Ce trebuie să facem noi în seara aceasta? În primul rând să conștientizăm faptul că păcatul din viața noastră afectează și pe alții. Aduceți-vă aminte de păcatul lui Acan, care mai apoi s-a restrâns asupra întregii familii, asupra întregii case din care el făcea parte. Nimic din ceea ce noi facem nu are urmări, nu este lipsit de urmări față de cei din jurul nostru. Absolut toate acțiunile noastre au repercusiuni în lumea din jurul nostru. Ce se cere pentru noi credincioși? Să veghem asupra vieții noastre spirituale, să fim atenți la păcatele acestea de comitere, dar și la păcatele de omitere. Bineînțeles că în spatele unui păcat de omitere se află un alt păcat. Omitem să facem ceva prin comiterea altui păcat. Omitem să citim Biblia comițând păcatul leneviei sau al pierderii timpului într-un mod destructiv. Acum vreau să mergem concret ca să putem să simțim că predica asta ne atinge acolo unde ne doare și așa trebuie să facă orice cuvânt al lui Dumnezeu, să pună punctul pe ei. Și vreau să ne uităm puțin la bârfa aceasta pe care de multe ori noi o acoperim așa și o îmbrățișăm, îi dăm o formă așa frumoasă, ca un fel de informare de la frați și de la surori cu scopul de a ne ruga. Să fim sinceri, dragii mei, de multe ori așa are o formă din asta foarte spiritualicească, dar dincolo de asta e de fapt o bârfă grosolană. E o bârfă grosolană. Și știți ce se întâmplă? O primim și noi și apoi o dăm și noi la alții. Apoi o dăm și noi la alții. Ce am primit, dăm și noi mai departe. Aici suntem darnici și n-ar trebui să fim darnici aici la capitolul acesta. Bârfa se va opri că nu o să mai fie niciun bârfitor. Așa că, dragii mei, să ținem cont că foarte multe din vorbe pot afecta pe cei din jurul nostru prin simplu fapt că noi le ducem mai departe. Prin simplu fapt că noi le ducem mai departe. Cârtirea, această epidemie de nemulțumire care în pustie a afectat pe toți evreii. Priviți cum toți, dar absolut toți, probabil cu mici excepții, bineînțeles că nu trebuie să ne generalizăm, au fost nemulțumiți de tratamentul pe care Dumnezeu l-a oferit în pustie. Și au spus, era mai bine dincolo, când eram legați cu lanțul de picior, eram robiți, dar aveam ce să mâncăm. Totul până la stomac. Cam așa e și românul nostru. Când se gândește la vremurile bune în care trăiau sau la prosperitatea din altă parte, începe să cârtească și să fie nemulțumitor. Dar despre nemulțumire și despre cârtire ni s-a vorbit de dimineață și să facă Domnul să ne fi pocăit de treaba aia. Amin. Mânia naște uneori mânie. Iată cum de multe ori ne sare țandăra și pentru că vrem să fim aprigi în vorbire, în punctele pe care vrem să ni le susținem, atunci totul poate să degenereze prin faptul că mânia naște mânie. Și mânia mea poate să atâție mânia altuia și de acolo nu știm unde se poate ajunge. La conflicte, la dezbinări, la despărțiri, la cuvinte care mai apoi, după ce au jignit, cu greu mai pot fi retrase înapoi. Sunt niște situații unde credem că nu vrem să ajungem, dar dacă ajungem, Dumnezeu să ne dea înțelepciune și lumină să știm cum să ieșim de acolo din situațiile acelea. Trebuie să fim conștienți și să veghem asupra acestor păcate de comitere, dar și asupra păcatelor de omitere. Când spunem nu cititului Scripturii, când spunem nu venitului la biserică, când dăm cu amânare dărnicia și postul, când lăsăm deoparte rugăciunea și alte discipline spirituale, să nu credem că toate aceste lucruri ne afectează doar pe noi. Afectează toată comunitatea din jurul nostru. Îi afectează familia, lipsa de rugăciune a unui soț se vede în ambianța spirituală a familiei. Lipsa de veghere a soției se vede, bineînțeles, și în cadrul în care copiii cresc într-o casă. Toate aceste lucruri sunt interdependente, de aceea cei din jurul nostru pot suferi.
Alții ne pot urma exemplu. Păi dacă fratele care e conducător, fratele care e slujitor, dacă fratele care e levit, nu se roagă sau nu citește din Biblie, păi atunci pot să stau și eu liniștit că nu mi se întâmplă absolut nimic. Și prin puterea exemplului, priviți cum putem să afectăm pe alții prin păcatul nostru. Pentru că păcatul asta va face ca o cangrenă, va căuta să se împrăștie și să afecteze pe cei din jurul nostru. Și, dragii mei, să nu mergem pe principiul e păcatul meu, eu trag consecințele. Nu este așa. Aici este o dovadă de egoism, este o dovadă de inconștiență, pentru că cu toții suntem într-o comunitate, suntem aici familii, suntem neamuri, suntem prieteni, suntem oameni care avem legătură unii cu ceilalți și dincolo de toate suntem frați și surori în Domnul. Orice păcat, orice lucru greșit pe care îl facem, suferim toți. Atunci când mă tai la un deget, păi tot trupul meu suferă. Așa și în trupul lui Hristos. De aceea Dumnezeu să ne ajute să veghem asupra acestor lucruri, pentru că în interiorul nostru va fi întotdeauna tendința de a refula, de a oferi și altul la lucrurile greșite pe care diavolul le-a sămânțat. Să punem niște bariere, să ne oprim și să-i spunem, Doamne, ajută-mă dacă am greșit, am păcătuit, să rămână totul la mine, să nu dau și altora, să nu contaminez și pe alții și, Doamne, ajută-mă să mă sfințesc și să îmi repar Tu viața prin Duhul Sfânt. Amin. Păcatul afectează pe alții. În al doilea rând, păcatul te face să te ascunzi. Un alt reflex al păcatului este că atunci când el este comis, persoana care comite păcatul are tendința de a se ascunde. Haideți să ne uităm la Adam și Eva, de la versetul 7, citim la versetul 11. Li s-au deschis ochii la amândoi, au cunoscut că erau goi, au cusut la oaltă frunze de smochini și și-au făcut șorțuri din ele. Vreau să rămână acest verset afișat, versetul 7. Ei conștientizează dintr-o dată că ei sunt goi. Dragii mei, haideți să citim și versetul 25 din capitolul 2. Și ce spune Biblia? Omul și nevasta lui erau amândoi goi și nu le era rușine. Nu le era rușine pentru că ei nu au păcătuit. Păcatul aduce rușinea. Ei au conștientizat că sunt goi. Nu se referă la faptul că au conștientizat că nu aveau haine pe ei, da? Se referă la faptul că au conștientizat gravitatea păcatului și a intervenit rușinea. Că erau goi și mai înainte, în versetul 25, în capitolul 2. De aceea, ei ce au făcut? Au vrut să se ascundă și au făcut niște șorțuri din niște frunze de smochin. Dar parcă nici șorțurile acelea nu puteau să-i ascundă atât de tare, n-a fost de ajuns asta și ei s-au ascuns după pomii din grădină. Îmi imaginez sentimentul acela, faptului că l-am dezamăgit pe Dumnezeu. O singură poruncă a avut pentru noi și pe aia n-am putut să o îndeplinim. Și cu această dezamăgire, cu această rușine în interior, ei și-au cusut aceste șorțuri, s-au ascuns și după pomii din grădină și totul a fost ca urmare a faptului că i-au păcătuit. Această tendință de a ne ascunde este în fiecare dintre noi. Este în fiecare dintre noi. În Sfânta Scriptură găsim oameni care s-au ascuns. Iacov s-a ascuns după niște smocuri de păr ca să se dea drept Esau. L-a păcălit ușor și prin mirosul fratelui său a reușit puțin așa să se ascundă. Nevasta lui Ieroboam, de ce te dai drept alta? E o replică din Cartea 1 Împărați, care ne arată faptul că oamenii au încercat mereu să se dea și să se ascundă după felurite forme și să se dea drept alții, pentru că n-au vrut să confrunte realitatea. David cu Bașeba se ascunde. Păcatul acela a fost ascuns până când Dumnezeu îl trimite pe prorocul Natan să-l confrunte pe David cu păcatul său. Să știți că în interiorul nostru există o conștiință care imediat se activează atunci când noi păcătuim. Dumnezeu a lăsat acest tribunal al gândirii noastre, în mintea noastră, numit conștiința, și atunci când noi păcătuim, ceva se aprinde în interiorul nostru. Simțim și știm cu totul, știm în totului tot că noi am păcătuit și am greșit înaintea lui Dumnezeu. E interesant ce spunea istoria despre un om care a comis o crimă în America. În anii 90, un criminal s-a prezentat de bunăvoie autorităților după 5 ani de la omor. De ce? Pentru că glasul conștiinței îl urmărea pas cu pas și nu putea să-și scoată din minte greșeala, păcatul acesta oribil pe care l-a făcut, curmând firul vieții unui om. Nu găsea scăpare niciunde și chiar după ce a fost judecat și întemnițat, nu și-a găsit liniștea. 5 ani de zile s-a ascuns un astfel de păcat. Să nu te prindă nimeni și apoi să te predea autorităților, pentru că glasul conștiinței era atât de puternic încât nu putea să-ți dea pace și liniște. Dragii mei, nu avem cum să ne ascundem. De Dumnezeu să ne ascundem? Te ascunzi de părinți, te ascunzi de partenerul de viață, te ascunzi de păstor, de prezbiter atunci când comiți un păcat. Încerci să te ascunzi, dar Dumnezeu care ne-a creat ne vede. Dumnezeu care ne-a creat vede dincolo de ceea ce noi putem să afișăm în jurul nostru. Ne ascundem uneori după o formă de religiozitate,
Ne ascundem după un microfon, dar Dumnezeu vede mândria din spatele nostru. Ne ascundem după o dărnicie și Dumnezeu vede egoismul sau dorința de a ne arăta că noi am făcut dărnicia aceea. Ne ascundem după un amvon, Dumnezeu vede că noi nu împlinim ceea ce predicăm. Zic așa, în general, în modul general, Dumnezeu vede tot ceea ce este în spatele acestor măști pe care noi căutăm să le afișăm. De aceea, să facem ce este scris în Proverbe 28:13. Ca soluție pentru asta, dragii mei, n-avem unde să ne pitim, să ne ascundem. După niciun pom din lumea asta nu ne putem ascunde. Dumnezeu vede tot. Dar Dumnezeu vrea să facem un lucru. Să mărturisim și să ne lăsăm ca să putem să căpătăm îndurare de la Dumnezeu. Cine își ascunde fără de legile nu are înaintare, nu propășește. Nu știu dacă noi trebuia să fim la un alt nivel spiritual, dar sunt convins că fiecare dintre noi puteam să fim mai bine de atât. Și poate că lucrul care ne-a împiedicat să ajungem la un mai bine spiritual a fost exact o fără de lege care nu a fost mărturisită. Un lucru pe care l-am înghesuit, am căutat să-l ascundem acolo și să îl dosim undeva într-un ungher și să nu mai uităm de el. Dar s-a întâmplat un lucru. Puiul acela lui Pepelea nu ne-a lăsat în pace și nu ne-a dat putere să mergem înainte. Ne-a ținut agățați și n-am putut avea înaintare. De aceea, dragii mei, în această seară să fim conștienți că firea noastră pământească va căuta întotdeauna să se ascundă. Va căuta întotdeauna să pitească păcatul și fără de legea și să îl ascundă de văzul lumii. Dar, dragii mei, priviți ceea ce spune Sfânta Scriptură. Îndurarea lui Dumnezeu se capătă prin mărturisire. Îndurarea și mila lui Dumnezeu, regenerarea, puterea de a fi schimbat, puterea de a fi schimbat se obține prin pasul acesta mai întâi, prin pasul mărturisirii. De aceea Dumnezeu să ne dea puterea aceasta și să ne ajute să nu ascundem lucrurile. Domnul să aibă milă de noi, să ne ajute. Amin. În al treilea rând, și un ultim punct este acesta, încep să acuzi pe alții. Acuzi pe alții. O tendință naturală, umană, să acuzi pe celălalt. Să nu-ți asumi greșeala, vina. Versetul 12. După ce Domnul Dumnezeu îl întreabă, cine ți-a spus că ești gol? Nu cumva ai mâncat din pomul din care ți poruncisem să nu mănânci? Priviți ce spune omul. Femeia pe care mi-ai dat-o ca să fie lângă mine, ea mi-a dat din pom și am mâncat. Păi prima dată vine Adam și dă vina pe Eva și implicit dă vina și pe Dumnezeu, femeia pe care mi-ai dat-o ca să fie lângă mine. Doamne, așa mi-ai dat-o, e greșită din fabrică, nu știu ce să fac cu ea. Da? Ea mi-a dat, eu am mâncat. Dragii mei, știu că e hilar, dar asta facem noi de multe ori. Dăm vina și nu ne asumăm. Nu ne asumăm. Și dăm vina pe oamenii din jurul nostru. Eva la fel, dă vina pe șarpe, îl ia la țintă. Nimeni nu recunoaște faptul că, măi, pomul ăla era pofticios, era de dorit. Stârnea poftă atunci când te uitai la el. Și totodată și șarpele ăsta care ne-a ațățat. Mă, dar nimeni n-a avut tăria și curajul acesta dintre ei doi să recunoască vina. Amândoi au jonglat cu vina și au pasat-o de la unul la altul. Dăm vina pe stat, dăm vina pe nevastă, dăm vina pe prunci, pe soacră. Și știți care este cel mai mare vinovat, așa, printre vorbele noastre, ale pocăiților? Pe Satana. Noi foarte multe lucruri le punem în spatele diavolului. Le punem în spatele celui rău. Chit că aici are o parte din vină cel rău, prin faptul că e ispitit, dar nu că asta ar fi o scuză. Dar de multe ori așa facem și noi, dăm vina pe diavolul. Și la fiecare ciocan pe care îl dăm peste degete, Satana. Nu-i Satana, frate și soră. E neatenția noastră. Haideți să nu mai punem în spatele celui rău foarte multe dintre neatențiile noastre și din acțiunile noastre necugetate. Dumnezeu ne-a dat înțelepciune și ne-a dat răbdare. Că nu știm ce decizie să luăm, mai dăm vina pe Satana. Avem puțină răbdare, cugetăm la cuvântul lui Dumnezeu, cerem un sfat, ne rugăm, punem genunchiul jos, ținem o zi de post, dar nu mai dăm vina pe greșelile pe care noi le facem, nu mai dăm vina pe alții. Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Și ce spune în Exod 32, din nou un text care mi-a plăcut. Pe mine mă surprinde omul acesta, Aron, care era gura lui Moise. Pe mine mă surprinde mereu textul acesta când îl citesc. E vorba de vițelul de aur, contextul acesta, și vreau să citim versetul 4. Cere Aron de la popor să vină, să-și scoată cerceii, să scoată toate podoabele de aur ca să poată să facă acel vițel de aur. Și spune aici în Exod 32:4 așa, el i-a luat din mâna lor, a bătut aurul cu dalta, așa a făcut el, un vițel turnat. El cu mâinile lui a luat dalta și a bătut aurul acela, da? El, Aron, cu mâinile sale. Trebuie să înțelegem asta. Și știți ce spune în versetul 24? Eu le-am zis, cine are aur să-l scoată. Și mi l-au dat, l-am aruncat în foc și de el a ieșit vițelul. Extraordinar. Mă, a ieșit vițelul. A cui e vina? A cuptorului că a scos vițelul ăsta. Fantastic. Măi, deci Aron, pentru mine e incredibil cum un om nu poate să-și asume astfel de lucruri, nici măcar atunci când lucrurile sunt pe față. Nici măcar atunci când lucrurile sunt pe față, să nu avem tăria asta să ne asumăm vina și să tot o pasăm de la unul la altul.
extraordinar. Aici și vițelul. Dăm vina pe vițel. Hai să-l întrebăm pe el, să vedem dacă ne răspunde. Și aceasta este tendința noastră. De aceea, dragii mei, ca aplicație practică, să ne ajute Domnul să ne asumăm vina, să nu mai dăm vina pe alții și să venim ca fiul risipitor înaintea Tatălui. Și ce a spus fiul risipitor? Foarte frumoasă replica aceasta. Am păcătuit împotriva cerului și împotriva Tatălui, dar împotriva cerului, pentru că dincolo de privirea oamenilor care l-au văzut păcătuind, Tatăl nu l-a văzut păcătuind, a păcătuit împotriva Tatălui, într-adevăr, dar Tatăl nu l-a văzut păcătuind. Dincolo de banii pe care a luat cu japcă așa de la el, într-un mod, să zicem, abuziv, dincolo de treaba asta, tangența lor nu a fost una foarte, foarte variată în privința aceasta, în cazul acestui episod. Dar el spunea, păcătuit împotriva cerului, pentru că eu nu mă pot ascunde de Dumnezeu. Și dacă nu mă pot ascunde de Dumnezeu, de ce să nu mi-asum vina? Și din motivul acesta, i-a venit mintea la loc, spune Biblia, și a venit înaintea Tatălui și a spus, Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, primește-mă ca pe un rob. N-a dat vina pe frate-su, n-a dat vina pe femeile desfrânate, n-a dat vina fiul risipitorul pe criză, că a venit foamete, Domne, n-a dat vina nici măcar pe porcarul acela la care a muncit. Nu, a spus în felul următor, eu am păcătuit împotriva cerului și împotriva tatălui meu. Și a venit înaintea lui Dumnezeu. De aceea să ne asumăm vina, frați și surori, și să nu mai dăm vina pe cei din jurul nostru. Mi-a plăcut tare mult, l-am întrebat pe fratele Ovidiu, frate Ovidiu, ce o să cântați înainte de predică? Și mi-a zis, Domn al trezirii. Și am realizat un lucru, mi-am adus aminte de părinții puritani care spuneau în felul următor, nicio trezire spirituală nu se poate realiza fără mărturisire. Fără o predare totală în mâna lui Dumnezeu, fără o lepădare de sine, fără o recunoaștere și o asumare a păcatului și a vinei. Am ascultat ieri în drum spre Pitești, a trebuit să ajung acolo pentru un eveniment și am ascultat la întoarcere spre casă mărturia lui Cristi Covaci. Mărturia lui Cristi Covaci. Nu mi-am imaginat că poate o persoană să treacă prin atâtea ca să se poată întoarce la Dumnezeu. Totul din dragoste pentru Dumnezeu. Când era copil, bunicul lui s-a sinucis. La vârsta adolescenței, un frate mai mic de-al lor a murit într-un accident de mașină. Părinții lor au divorțat. Pe lângă toate acestea a intrat în anturaje greșite în America, droguri, băuturi, bătăi, era foarte bătăuș, țigări, dependențe de tot felul, boală în trupul lui, ajunsese un om înalt de 1,90 m și ceva, ajunsese să fie ca o umbră, abia mai puteai să dai 2 bani pe el dintr-un om vânjos care inspirat frică și teamă și violență. Și mărturisește la un moment dat și spune mărturia aceasta că am simțit cu totul se clatină. Inclusiv când copilul nostru de 2 ani a fost diagnosticat cu o boală cronică, am simțit cu totul se clatină și am zis, dacă Dumnezeu mai îngăduie și de data aceasta să mai moară cineva în neamul nostru și în familia noastră, eu nu o să mai mă întorc niciodată la Dumnezeu. Și Dumnezeu a făcut o vindecare și o minune. El a venit și s-a întors cu toată inima la Dumnezeu, a mărturisit toată viața lui și toate păcatele sale și a spus, vreau să fiu un om nou. Dar a simțit că până nu mărturisește toate lucrurile, până nu își asumă vina, până nu își ia asupra lui toată această vină, Dumnezeu nu poate să lucreze. Și ce este frumos? De dimineață am avut cina Domnului și uitându-ne la jertfa Domnului, parcă vedem opusul a tot ceea ce se întâmplă în viața acestei familii. Domnul Iisus nu s-a ascuns de planul lui Dumnezeu și a venit înaintea Domnului și a spus, Tată, iau toată această lucrare pe umerii mei să o duc până la capăt la Golgota. Nu doar că nu s-a ascuns de planul lui Dumnezeu, dar n-a dat vina pe alții. Și dimpotrivă, a luat vina întregii omeniri asupra lui. El, Domnul Iisus Hristos, a luat vina mea, a luat vina ta asupra lui. Și a dus-o până la capăt, până la Golgota. Ca mai apoi să împartă pentru toți, să ne afecteze, dar într-un sens bun, pe toți cu dragostea lui și să ne aducă mântuirea, slăvit să fie Domnul. Dragii mei, în această seară simt că trebuie să facem o rugăciune. Și așa cum am și cântat, să facă Domnul o trezire. Știți ce spunea Spurgeon? Nu există trezire spirituală cu oameni adormiți. În primul rând, trezirea trebuie să pornească din noi înșine. Trebuie să fie o trezire individuală, personală. De aceea, dragii mei, haideți cu toții să ne ridicăm pe picioare. Și vreau să facem o rugăciune în sensul acesta și să spunem, Doamne, vreau să mă trezești la realitate. Doamne, m-am săturat de viața de păcat, m-am săturat de viața de ascuns în care trăiesc, m-am săturat de lucrurile pe care le-am înghesuit acolo și n-am vrut să se afle. Doamne, dau pe față păcatul acesta și vreau să fiu un om nou și transformat. Dacă sunt persoane aici care simt presiunea aceasta a vinovăției,
trebuie să facă un pas înaintea lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu îl primește pe omul acela și îi dă înaintare omului acela care are această tărie de caracter să spună: Doamne, eu sunt vinovat, eu am păcătuit, nu dau vina pe alții, mi-asum păcatul, mi-asum vina, pentru că vreau mântuirea Ta. Haideți cu toții să intrăm în rugăciunea aceasta de mărturisire și Domnul să aibă milă de noi. Amin.